Păi ce sare liniștită, ai venit Crăciunul și nu fac și eu un șubucnic, că vin doi proști. Aici e vorba de Crăciun. Un ciubuc acum de Crăciun. Nici în cură. Bună seara, băieții, ce faceți? Agentul Constantin, opriți motorul, vă rog frumos, scoateți actele mașinii și permisul de conducere. Caut actele. Domnul agent, dar ce-am făcut? Din m-ați oprit. Ce ați făcut? Dăm cu așa actele să mă uit la ele. Facem o inspecție a automobilului. Băi, oricât. N-are ce să ne facă. ITP ai, asigurare ai, extintor, ai tot ce trebuie. De băut n-am băut? Eu nici atât, centuri. Perfect, băi, dar le avem pe tăte, nu știu la cine oprit-i. Ba, nu, tată, caută ceva ăsta. Dar acum vine Crăciunul. Caută. Uite-le cum să plimbă. Iată. Vă rog frumos, aprindeți o leacă farurile să le văd. ITP la Z, matriculată bine, permisul are în regulă. Și le caut eu la ăștia să iau și eu un ban acum de Crăciun. Vorbește să Ei, îi rupt în cur de foame. Îi rupt în cur de foame, săracul. Oricând n-are să ne facă. Dar ce poate să facă? Nu mare nimic aici. Da, băieți, văd că actele sunt în regulă. Vă rog frumos să vă dați jos, să vă iau la control. Nu știu la cine ne-o dat jos. Vă rog frumos, cu mâinile pe capot, amândoi. Tu îmi poți să Cu mâinile pe capot. Sosete de iarnă, merge. Opa, aici ai problema. Sosete de vară și iarnă. Nu poți să mergi cu așa ceva. Amendă sigură. Cum adică-i? Amendă. Asigurată. Domnilor, este adică? imposibil să circuli cu sosete de vară iarna. Este zăpadă afară, nu se poate așa ceva. Îi rupt în cur de foame.